Elena, cum găsești acest spațiu tu? Este o imagine ca și cum sunt explozii de stele, cum sunt artificiile. Mhm. Uh, Care este semnificația acestor explozii, acestor artificii? E ca o emanație. Ca o emanație. Da, ne uităm în sus. Suntem toți trei în bulă și undeva departe în sus. Se vede mic. Dacă ne apropiem, e imens. Bine, la 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil pentru noi în grup. 1, 2, 3. Acum la 3 mergem într-un spațiu. Ne ridicăm în acel loc ideal pentru sesiunea de purificare a lui Ionuț. 1, 2 și 3. S-au schimbat Suntem în bulă sub sub forma cupolă. asta. Da, nu sub cupolă. Suntem deasupra, sub steaua asta care Mhm, emană mhm. părți din ea. Nu e explozie, că este vie. Activizăm la 3 protecția noastră la maximum posibil. 1, 2, 3. Ionuț, Da? ce vizualizezi? Parcă sub picioare un fel de glob de sticlă de asta. Suntem deasupra cupolei. Da, deasupra. Mhm. Și am o senzație că e o sferă aurie așa, dar nu o văd foarte clar. O simți, o percepi. Așa, da, o simt, o percep și simt în corp senzații. Faci parte din ea, Da, da, da. acolo ne-ai dus tu. La sinetele tău care este ieșit din sursă. E sinele de 12 care emană părți. Pleacă, vin, pleacă, vin. Suntem la momentul în care le emană acum pe toate. Bine. Elena, scanează mai întâi frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare din câmpul lui Ionuț. La 3. 1, 2, 3. Ne întoarcem. Întoarcem bula de protecție și ne uităm către universul unde avem corpurile fizice Mhm. și trecem prin el. Depistezi ceva pe această frecvență. Sunt, e ca cum să zic, ca un semilună Un se- mare, care e prins de el de amândouă, da, de amândouă mâinile. A întins-o așa să se vadă către univers. Nu mai sunt legate de el ca sine, doar de mâini, dar are puncte multe prin univers lăsate. Și în minus are legătură cu 52 de frecvențe în lumile inferioare cu minus. Dar
Nu mai sunt legate de el, nu sunt active, dar sunt un pic separate, dar le percepe. Ca și cum nu mai sunt, nu sunt active, sunt inactive. Este careva conexiune? Le Vizualizezi ține doar careva? cu mâinile. Le ține el. Le ține, da, el le ține. Le ține tocmai pentru că e conștient de el, le vede, se uită și el și le scoate câte 3-4 odată, nu? Și le scoate toate. Adică să închidă toată semiluna asta cu spectrul ce mai are acolo prins. Și mai sunt, mai văd prin ele globuri formate, nu știu ce semnificație au astea. Ce a creat? Ce a creat? Ce a creat el. Dar le ține din ce Da, cu cauză? energia lui, da. Nu sunt experimentate Uh, până la final? da, a rămas legate de el, neîncheiate, neînțelese și nu, ca și cum nu e energia consumată până la capăt. Să o înțeleagă în totalitate. Adică, cumva a înțeles-o, dar Nu a de zis că ia ajuns. prea mult timp, da, nu de ajuns și ia prea mult timp singur să scoată câte una, două, trei părți de acolo. Întreabă partea subliminală a lui Ionuț să ne permite să lucrăm pentru el din partea lui în această sesiune. Da, da, Minunat. de a și venit. Mai întreabă dacă își dorește total experiența să o capete într-un portal experimental de frecvență înaltă pentru a găsi soluțiile de a lăsa această semilună. Uh, Păi și e pregătit cu totul să intre, să le transforme, în portal. Își Adică, dorește. da, intră cu ele cu tot, Da, dacă intră. minunat. Da, Bine, la 3 o să deschidă un portal experimental de frecvență înaltă pentru Ionuț, special pentru a le alchimiza aceste legături ale lui. 1, 2, 3. Poate la 3 să intre în acest portal. 1, 2, 3. Activizez acest portal. 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 5, timp în care se va alchimiza, se vor transforma, va primi toate experiențele necesare pentru a conștientiza dacă mai are nevoie de ele. 1, 2, 3, 4, 5. da. La 3 poate să iasă din portal. 1, 2, 3. Este Da, satisfăcut. da, l-a transformat. L-a transformat și s-a transformat și el și-a schimbat imaginea energetică. Mhm. Mai Mai scanează o dată mare. frecvența aceasta. 1, 2, 3. Nu, e Minunat, topită. Mai minunat. este topită, e transformată. Ce a arătat aici, toate transformată. Așa, acum scanează frecvența dezincarnaților din câmpul lui Ionuț. 1, 2, 3. În primul rând sunt două. Familia, care nu mai este în corp fizic. Sunt 7
suflete și sunt experiențele ce au mai rămas, nu i-a mai rămas chiar așa de mult. Deci a ajuns la o formă de conștientizare de mai sunt legate de el încă 32 de suflete din experiențe, din alte Încarnări. univers, da, în alte încarnări, dar nu de pe Terra, din alte. Și de pe Terra așa, de pe Terra nu mai sunt încarnați, sunt din alte universuri mult mai vechi care n-au ajuns la ele. 32. Aici a rămas numai familia, dar e ca o formă de a înțelege, așa zis mecanic, adică psihic și mental, legătura cu ei din 3D. Nu este total percepută, conștientizată aceste legături. Se mai mențin din cauza E ca o formă de atașament, de experiență, atașament. n-a înțeles bine experiența asta în 3D. Încă mai e legat, ele sunt legături emoționale, psihoemoționale, așa zis, că sunt și din cap și din inimă, din piept. Programe Da, care provoacă emoții, poți, da, da, cu ca o chestie de abandon, de impulsivitate, de mm, frici de abandon. neînțelegere. Nu neapărat un abandon din ăla lăsat, adică Ce va face fără de aceste legături, da? nu. E ca o formă de singurătate care vrea să, să spună ceva. Nu-i se alocă timpul necesar pentru a înțelege lucrurile astea. Nu i s-a alocat timpul necesar pentru a înțelege lucrurile astea. Mhm. Ionuț La își momentul, dorește, la momentul de atunci, din viața asta. își dorește să completeze într-un portal experimental ce a mai rămas de conștientizat Da, pentru a rupe legăturile cu acești dezincarnați. da, Bine, la 3 deschide un portal experimental de frecvență înaltă pentru Ionuț, special pentru conștientizarea și dezlegarea acestor legături cu dezincarnații din toate timpurile și toate spațiile. 1, 2, 3. Poate să intre în acest portal la 3. 1, 2, 3. Activizez acest portal. 1, 2 și 3. Voi număra de la 1 la 5, timp în care se va petrece conștientizarea și dezlegarea tuturor legăturilor dezincarnației. 1, 2, 3, 4, 5. Poate să da. iasă la 3 din portal. 1, 2, 3. Da, și-a desfăcut corzile, și-a îmbunătățit în supraconștientul, adică în, uh, în forma de înțelegere superioară, uh, și-a rupt corzile și rămâne ca și să uită pe el că nu mai sunt corzi și se uită așa în zare ca o formă de observator, încă s-au rupt corzile. Le-a făcut în experiența din portal profund, dar e ca și cum se simte un pic gol în față, care ca o goliciune așa. Dar își aprinde acum, e ca și cum era o culoare așa mată și își aprinde lumina și
um, în energetic, în față și parcă se umple de forma aia de înțelegere și își restructurează singur energiile din față și se așează și face da. Toate energiile astea. Elena, la 3 deschid un flux din sursa primordială de frecvența cea mai înaltă pentru purificare și energetizare totală a câmpului lui. 1, 2, 3, toate golurile se umplă cu energie. Se spală toate rezidurile energetice, Da, așa. da, s-a așezat pe structuri și primește structuri și din nou și din afară și își mărește. E ca o, știi, o mică stea în miniatură față de în steaua asta mare. Dar n-aș putea spune că e o stea cum o știm noi. Are mai multe culori. E colorată. Această stea e cea. Sinele de 12. Mhm. Își dorește să-și activizeze aceste conștientizări, să le sincronizeze pe linia lui temporală. Da, La 3 o poate face. 1, 2, 3. Așa. La 3 te deconectezi de această frecvență. 1, 2, 3. da. Acum scanează frecvența tuturor atacurilor de magie neagră din câmpul lui Ionuț. 1, 2, 3. Nu mai sunt acum, sunt cele foarte vechi. Sunt cele În foarte care, vechi. da, ce n-a ajuns la ele. Ritualul și astea, dar nu sunt din universul astea. Din universurile vechi. Rămase, sunt ca rămășițe. Că au făcut sunt ritualuri și pacturi direct cu entitățile mari. Sunt, hai că sunt pe două structuri. Sunt 53 pe ritualuri și pe înțelegeri, incantații. Incantații. Da, Care sunt entitățile cu care a conlucrat aceste ritualuri și pe cine ia arhonii, foarte arhonii? mult, arhonii. Ei aveau nevoie de ființele astea, așa stea colorată care se fac razele astea. Semicolor este o energie care se transformă în minerale. Nivel fizic se poate transforma în minerale sau în tehnologie. A lucrat foarte mult în sistemele astea, fiindcă este energia lui. Depus sistemele la... fiindcă culorile astea multiple au vibrații de transformare și de înțelegere. Fiindcă văd că fiecare culoare în sine, fiind care împătrunde într-un sistem și ca și cum îl transformă sau îl retransformă sau îl pune să îl funcționează. Și faptul că razele astea, când intră ca energetic într-o planetă moartă sau într-un sistem, se transformă într-o
planetă vie cu multe minerale. De-aia vedeam rotundurile alea cu minerale colorate și ca niște planete. Elena, mergem la 3 împreună, în acel spațiu, în acel timp, până când faci careva acte, înțelegeri, până ai veni în acel spațiu, într-o stare detașată de toate sistemele. 1, 2, 3. Care tot aici sus suntem. Să uită la pacturi. Le conștientizează aceste. Da. Da. E cu perfect conștient de ele. E ca și cum își retrage toate razele alea de pe unde s-au dus și mai ales în creația arhonilor, inclusiv pe zona asta, pe AI unde formează sursa asta. A retras o parte și de acolo. Avea o parte așa, hai să zic, o informație, cât un calculator, ca cum să zice, o unitate arhonică. Da, și l-a retras și din sistemele care au lucrat. Văd în niște civilizații robotice, foarte mult robotice, foarte mult oameni, mai mult umanoizi, ca niște pietre, umanoizi care construiau multe, cum sunt ca civilizația vulcanoizilor, vulcanoizi. Elena, ridică un pic microfonul. Civilizația vulcanoizilor, oamenii piatră, oamenii Cristale. nu, oamenii pietre, nu oamenii cristale, oamenii pietre condensate. Mhm. Încă un pic microfonul mai sus. Dimensiunea 1. Dimensiunea 1. Concentrat în energia și părțile astea concentrate în materiale dure care le folosesc. Mhm. Nu cristale, sunt pietrificate, piatră dură. Cum e pe Terra Granitul. granitul, așa zis granit. Elena, Ionuț își dorește sincronizarea datelor lui actuale cu acel Ionuț în acel spațiu și acel timp. Da, și-a deschis linia. La Și 3 da. o poate sincroniza, poate face schimbul de informații. 1, 2, 3. Nu, că își trage energie de acolo. Își trage energie. Mhm. Da, nu face schimbul de informații, că altfel rămâne acolo. Deci trage energia de acolo, din toate sistemele astea colorate și mai sunt într-un sistem vulcanoid, așa cu pietre roșii și trage tot de acolo. Aici s-au transformat foarte multe pietre în petrol. S-a distrus lumea asta.
S-a mâncat singură, transformându-se în petrol. Da, și-a tras toată informația către el. O văd și mi-arată încă cum este bombardată pietrele astea de lumină, cum sunt ele raze ca și ființă. Aici sunt mai multe părți de ale lui, dar nu din el, din 12, cum sunt bombardate cu sisteme plasmatice, laser și astea sunt transformate în lichid din ăsta negru și folosit în sistemele lor, navele foarte vechi care nu erau rotunde, erau așa lunguiețe negre, gri. Le văd că nu sunt rotunde aici. Spațiile și timpurile se concretizau pe portaluri și portaluri gaură de vierme. Astea sunt foarte vechi, care navele sunt lunguiețe, nu rotunde. Nu este cum au transformat acum hiperspații, cum sunt acum. Și-a retras tot? Da, și-a retras tot, a văzut informațiile astea cum Elena, s-au dus și amprentele le magiei negre s-au șters? da, sunt șterse. Ar fost legăturile astea, le vede. Și mai era încă o planetă de piatră verzulie. Așa și aici și le șterge, că are legătură cu partea asta cu zei draconieni, alfa draconieni, draconienii albi. Și le Elena, șterge și de acolo. energiile lui sunt folosite și pentru producerea petrolului pe Terra? Nu, aici n-am mai dat Nu. voie. Mhm. Dar, în schimb, la ora actuală, dar nici în tehnologie nu mai sunt. Nu, în viața asta a venit cumva undeva strâns, nu a putut fi folosit mai multe care Fost își doreau. mai conștient de... Da, adunat, cum s-ar zice, energia este adunată și a luat o direcție pe care a vrut el, n-a putut fi prins nici în sisteme de-astea religioase, nici în prea mult. S-a uitat în ele, s-a uitat ca fapte, fiindcă îl interesându-l faptele fizice, fiindcă ei transformă fizic și material energia, de aia și îl interesează cum se derulează totul în fizic, cum se transformă o materie, cum se transformă din energie în materie și cum decurg faptele fizice. Văd ca pe o linie așa a transformării. Și nu a putut fi prins într-un sistem spiritual al entităților, într-un sisteme de-astea religioase, nu. Fiindcă canalizarea lui nu a fost pe sistemele astea spiritului, e concretizat în zonele astea ale transformării materiale, urmărind ca o zonă, știi, cum mai mult științific, ca o știință. Să vadă cum se transformă și se retransformă, că văd
un proces în care a concretizat toată energia și îl urmărește pe linia temporală, cum se transformă. Și de asta nu a putut fi folosit în sisteme religioase. Aici nu concretiza nimic, doar uh, idei absurd. Deci e ca o absurditate, îi se pare. Elena, îmi permite să-i transmit careva informație. Da, La 3, îi întind mâna care o poate și el atinge și transmit toată informația legată de experiențele din sistemul Terei și nu ce, numai ce nu Terei. cunoaște el. Da, Adică ce n-a experimentat el, da. așa zice. Ca să nu fie folosit în careva sisteme sau Sigur nu va mai fi folosit de aici, din punctul la acum. 3 îi transmit această informație. 1, 2, 3. Informație care socoate că este pentru el nepercepută, o poate bloca. Așa. Acum la 3 sincronizează toată informația pe care o primit-o cu experiența pe care le are el. A 3, 1, 2, 3. Da, s-a așezat ca într-o bulă informațională. Acum, la 3, ne întoarcem aici și acum. 1, 2, 3. Da, Mai scanează odată frecvența atacurilor de magie neagră din câmpul lui. 1, 2, 3 nu mai sunt și ale tras. și l-a retras. Minunat. Da. Te deconectezi de această frecvență la 3, 1, 2, 3. Acum scanează frecvența tuturor chipurilor, implantelor, convertoarele de energie de orice tip și cu orice scop. 1, 2, 3. Da, nu mai sunt, toate sunt de foarte mult în trecutul, în primele experiențe ale lui. Ce mai sunt timpurile astea care sunt, acum nu mai sunt în cele foarte vechi de acolo. A zis, pentru asta am și solicitat Mhm. uh, conștientizarea asta. Sunt în timpuri foarte vechi, în civilizații foarte vechi, în, în, într-o planetă care el a fost planetă. Este pe linie temporară veche? Da, pe linia temporală veche, da. Și acolo sunt structuri, sunt Mhm. tot felul formate de civilizație tehnologică, material tehnologică. Deci sunt ființe foarte mari, ființe brute fizic. Mhm. Bine, Deci, da, bine. Să se deconectează de această frecvență la 3, 1, 2, 3. Acum scanează frecvența tuturor entităților parazite astrale fără inteligență, sub orice formă. La 3, 1, 2, 3. da, aici nu și le-a dat la o parte. Aici e spectrul larg și cele ce sunt din uh, existent, viețile care sunt de pe Terra și din cele din vechime și din spațiu, spațiile, din viețile, că văd spații multe uh, și din spațiile vechi, din încarnările vechi, din alte timpuri, Care, alte este, universuri. care sunt spectrele acestor Are minus 3 și 7. minus Deci nu e 3 plus spectru. 7?
Da, n-are un spectru, fix. da, nu, un spectru atât de Nu o larg. frecvență fixă, dar un spectru de Da, la -3 până la da, 7. da. Nu să zici că e prin toate spațiile și timpurile. 3 și 7 e asta materială puternică, existențele astea fizice puternice. Mhm. Cele grotesco, nu? Da, da, Grosiere. Bine, grosiere, masive, groase, în greutate, care sunt cu greutate și sunt astea care macină foarte mult structurile astea solide. Elena, Da, voi activiza șocuri prevenționale din spectru -3 plus 7 pentru a da, le dezmembra, a le lichida 1, 2, 3, da, 1, 2, 3, da, 1, 2, 3, da, 1, 2, 3, 1, da. 2, 3. Ce se întâmplă? Da, efectiv s-a dizolvat spațiul, da, împreună cu tine și el din frecvența uh, asta de peste cupolă le-a dizolvat, adică a trimis frecvențe mult superioare Mhm. și s-a distrus adică s-a dizolvat din amândouă părțile. Minunat, minunat. Acum te deconectezi la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Deschid un flux din sursa primordială care spală de toate rezidurile energetice, toate amprentele, toate urmele energetice Da, rămase în câmpul lui. 1, 2, 3. da, le dizolvă și le Așa, absoarbe așa. resursă. Bine. Ionuț își dorește o călătorie către sursa primordială. Da, intră în stea și pleacă cu tot. Mergem cu tot. La 3 plecăm în sursă. 1, 2, 3. Da, Așa. Își dorește o sincronizare a da, codurilor lui personale cu codurile etaloane din sursă. La 3 o poate efectua. da, e 1, că, 2, 3. da, da, e ca un mecanism care știi cum se reglează, dar în lumină și în energie pură, cu toată partea asta mare și e ca un mecanism care se așează în totul și nu se integrează în totalitate și se aprind părțile astea structurale de lumină uh, multicoloră, ca și coduri originale, are multicoloră în structuri de lumină. Își dorește și o sincronizare a codurilor personale a corpului fizic cu cele Da, etalon din sursa primordială. da, O poate la 3 efectua. 1, 2, 3. da. Efectiv se produce ca un portal între corpul fizic și Preia da, toată sine, da, informația transmite, inițială. da. Și ca și cum dizolvă, dar nu le scoate în afară ca explozie, le dizolvă în interior și să schimbă frecvența corpului.
se schimbă, se adună ca într-o mică. Corpul energetic e tot asemănător cu partea lui de sine, dar e pe forma corpului fizic. Numai din zona pieptului se vede partea asta ca o stea așa care emană razele astea, dar sunt de culori, de toate culorile. Minunat. Deci, da, și le-a scos. Deci s-a recalibrat în totalitate. Elena, la 3, suntem aici și acum. 1, 2, 3. Acum, la 3, chem în fața lui Ionuț toți arborii genealogic din toate încarnările, din toate existențele lui. 1, 2, 3. Da, sunt 7. 7 Are, au mai rămas. mai are conexiuni Cu 7. cu 7. Din viața asta în parțial este legat doar de părinți și de fiu și mai are din încarnările vechi, foarte vechi. Deci e ca o pauză. El și-a curățat partea din mijloc. Nu totul. Cea străveche și cea Cea prezentă. actuală Da. mi-a rămas. Bine, Ionuț la 3 formează o sferă de energia sursei, frecvența sursei 1, 2, 3, o informează cu toată informația Da. lui prezentă, o informează cu dragoste, cu bucurie, cu pace, cu prosperare. Da, și 1, 2, dizolvă. 3 și expediază către acești arbori genealogici, această informație. 1, 2, 3. Da, și și-a dizolvat părțile lui care nu mai face parte din arborii ăștia. Și ca și cum și-a desprins de ei și ei s-au dus în timpurile lor. Și aici, ca și cum a rupt o legătură de un fir de lumină, nu mai era așa cum sunt arborii genealogii solizi. Mhm. Era ca un fir între băiat și părinți și bunici până pe la al treilea. Sunt străbunic. Aici și a dizolvat-o și asta și a rămas ca și cum sferele libere, adică ființele libere, sufletele libere. Bine, la 3, arborii genealogici pot pleca. 1, 2, 3. Acum, invităm în fața lui Ionuț pe părinții lui. 1, 2, 3. Da, Elena, sunt noduri karmice? nu mai sunt. Nu mai sunt. Mai mult, ce nu-și dăduse la o parte emoția. Emoția și înțelegerea programelor. Ei au făcut, deci toți trei, au făcut toți trei parte din programe diferite. Fiecare. E ca o unire de triadă. Care nu prea sincroniza, da? Da, nu se sincronizau niciun deloc. Ca o disonanță, era o disonanță. Nu agresivă, dar disonanță, adică nu s-au întâlnit în puncte, nu prea s-au întâlnit. Au vorbit în limbi diferite, Da, spus la figurat. da, Mai sunt careva legături
Elena, scanează mentalul lui Ionuț. Sunt Da, programe destructive în mentalul lui nu pentru sunt, el? pro- nu sunt programe destructive. Să uita, era în față, este în fața și a mamei și a tatălui. Și să înțeleagă mental să-și rupă, adică să-și dizolve astea două, trei programe, să fie în poziția de observator față de ei. Că acum am înțeles că, de fapt, toți trei în programe Diferite. total diferite și asta nu înțelegea de ce n-a fost ca o protecție. Deci s-a încercat să unească trei programe diferite într-un cerc energetic și ele nu s-au lipit deloc. Nu Această au, neînțelegere i-a provocat careva blocaje. n-a înțeles, nu atât de multe blocaje, cât n-a înțeles de ce nu a Elena, adus experiența asta a Elena, vieții. pe partea subliminalului Ionuț își dorește într-un portal experimental să experimenteze împreună cu părinții lui pentru a putea sincroniza împreună, a găsi soluțiile cele mai bune, conștientizările de conlucrare, de coexistență împreună pentru sincronizarea maximală a programelor lor. Nu, să-și se duce cu tot cercul ăsta, e ca și o sincronizare a experienței lor, să își aloce timp și spațiu să se cunoască și de asta merg Mhm. în portal. Ei n-au ajuns nici să se cunoască. Nu le-au ajuns timp pentru. Da, având programe diferite și pe sisteme Mhm. diferite, nici nu Au s-au, nevoie de a experimenta împreună pentru a se cunoaște. da, ca ființe, Mhm. ca Își suflete. doresc toți trei? Nu, el a El. luat bila asta, Bine. La, triadă, bine, cercul triadă și l-a dus în... la 3 deschid acest portal 1, 2, 3, poate să intre în portalul 1, 2, 3, activizez portalul 1, 2, 3, voi număra de la 1 la 5, timp în care se va produce conștientizările totale Da, de conlucrare cu da, părinții așa. lui. 1, 2, 3, 4, 5. Da, Poate să iasă la 3 din portalul 1, 2, 3. Mai da. are această triadă. Nu mai are și a înțeles-o pentru el. Și acum e ca și cum stă în picioare și se uită dacă mai are linii și nu mai are, e ca și cum observă. Observator. Da, a devenit deja observator și a înțeles de ce mai este legat. N-a înțeles că erau în trei programe diferite. Mhm. Uh, Programul sau experiența de observator este profundă la el și a dorit această Da, calitate. da, pentru că văd aici, uh, își dorește să înțeleagă tot. În momentul când înțelege, îi vine ca o înțelegere, e și bula închisă, e observator, nu este implicat în bulă sau nu-i pleacă nici din cap, nici din zona pieptului sau dintr-o zonă a corpului un fir energetic Nu către o se conectează, experiență. da. Nu se conectează cu nimic. Adică caută informația în supraconștient, adică în universurile libere, în supraconștient și în interiorul lui.
Cu ce se leagă? Se poate conecta prin interiorul lui cu sursa Da, primordială da. pentru a găsi Și soluția, da, perceperea totală. Mhm, da, și când se uită, să se uite cu sinele, nu cu mentalul sau cu emoționalul. mhm. Bine, Bine, mai sunt programe la nivel fizic care implică experiența fizică. Nu poate să fie tot timpul în poziția de observator. Dacă îmi are timp, un minut, două, trei, dacă și ia, dar nu tot timpul are timpul ăsta pentru să-și iau. cuget. Da, pentru a cugeta și a se recalibra Mhm. structural, dar în momentul când îl văd că studiază ceva sau uh, pune pe planșetă în față sau ceva, deja s-a recalibrat în În momentul de totalitate. analiză se Da, recalibrează, se da, conectează la sine și la sursă. la sursă și informația Mhm. sursei care este, nu, nu în Matrix. Găsește soluția Da, ocolind matrixul. da, Bine. Elena, la 3, Ionuț urmează două sfere energetice din vibrația absolutului 1, 2, 3, informează aceste sfere cu informația care e o socoate foarte utilă pentru da, părinții lui, le da. mulțumește cu mulțumiri, cu Da, dragoste, cu ei s-au pace, dus cu bucurii. ei s-au dus în sistemele lor Mhm. programate. Și Da, le poate da aceste sfere la 3, da. 1, 2, 3, E cu ele așa. în brațe, da. Le Mm. dăm, le punem în brațe și roagă să și le înglobeze în zona pieptului, în sinele lor. Și îl ascult aici și pleacă. Dacă. În sistemele lor de Mm. sunt ca și cum se duc. Sunt trași, de fapt, că sunt cu fața și vezi cum dispar în fiecare. Aveau entități în conexiune părinții lui. Da, da. Și pe linia preoțească nu era pe linia lui Acve, nici Mhm. pe linia lui Satan, e pe linia Anunnachilor era. Linia preoțească veche a Anunnachilor. Nu avea legătură cu, cu reptilienii. Elena, Da, invităm la 3 în fața lui Ionuț pe fosta lui soție. 1, 2, 3. Există noduri karmice între ei. nu, e deasupra, nu mai există. Acum nu mai există. E o formă de conștiință. E ca știi, ca un protector, dar conștientă să protejeze, nu neapărat să o protejeze pe ea, să protejeze creația care au făcut-o împreună, însăși Mhm. copilul. Elena, formezi la 3 un filtru din materia absolutului. 1, 2, 3. Îl plasezi între Ionuț și fosta lui Da, soție. 1, 2, da, 3. Acum, prin intenție, Ionuț își retrage toată informația, da, toate energiile din partea ei care este filtrată și da, respectiv preda către ea toate programele, toată informația care este ale ei. da. La 3 fac schimbul de energii și programe. 1, 2, 3 Și a încheiat programul karmic. I-a și au încheiat. predat totul. Da, da, a fost un Da. program karmic. Mhm. Minunat. Deschid un portal de dezintegrare. 1, 2, 3. Aruncă acest filtru în portal. 1, 2, 3. Închid Da, portalul. 1, 2, 3. Ionuț formează din vibrațiile surse primordiale o sferă energetică în mâinile lui 1, 2, 3. O informează cu toate rezultatele din sesiune și cu toate informații care vrea să le predee ei.
îi mulțumește mult Da. pentru experiențele pe care le-a primit în conlucrare cu ea Sau și, separa sferele. și expediază această sferă către ea. 1, 2, 3. A preluat-o? Da, a Minunat. preluat-o. Da, minunat. La 3 Mm, spune, da, da, mai era... oh, da, mai era ceva, dar s-a rupt legătura cu totul. Mai avea o legătură către picioare. Deci era ca o legătură când a făcut cununia. Dar s-a desfăcut legătura picioarelor în momentul când a pus filtru. de a merge împreună, da? Da, de a nu se putea separa, chiar dacă sunt separați Mhm. în fizic, dar să nu fie Este separată. sistemul religios Mm, care pervine din Da, partea fostei soții, nu? da, Are conexiuni cu ea are, entități, da, da, are cu mantidele, are cu mantidele. da, Bine. La 3 poate să plece. 1, 2, 3. da, Acum la 3 îl invităm în fața lui pe feciorul lui. 1, 2, 3. Există nod karmic între ei. da, da, și acum îl văd în energetic bulversat, adică are ca o bulversiune care se reașează corpul energetic, sistemul energetic se reașează, se Mhm. transformă. Acum se retransformă, văd că punctele astea ale chakrelor pe sistemul aici, de a Pe se produce sistemul de a se produce matrixului, da? da, de a se produce bulversarea aia, că acum se formează, până acum nu era atât format chakrele, acum se Mhm. formează chakrele, se implementează matrixul pe sistemele chakrelor, ființele să fie legate pe sistemul ăsta de chakre, corp, chakre, fizic și universul ăsta de aici. De aia este revolta aia a, a adolescenților. Este partea asta care nu Rebelul vor, din da, adolescent, da? da, care nu vor să fie prinși. Mai au încă forma aia de conștiință în astral, că nu vor să fie prinși, agățați și ca spiroanele să nu fie Mhm. pironați. Văd ceaclele astea ca niște piroane. Eu le văd din dimensiuni superioare. De aici ne uităm din afara matrixului. Nu ne uităm din matrix cum se dezvoltă corpul fizic, cum se retransformă. Ne uităm cum se înfig, cum se dezvoltă constructul ăsta. E destul de greu. Elena, Da, Ionuț formează o sferă energetică din vibrația sursei primordiale la 3, 1, 2, 3. Informează această sferă energetică cu toată informația pe care vrea să o predee. da, Experiențe, informație din experiențele lui, care poate ajuta, îl poate susține. da, De asemenea, cu dragoste, cu bucurie, cu grija părintească. da. E o grijă la nivel de sine Mhm. și îi transmite că înțelege toată structura asta care alegem sau nu alegem, am venit în experiențele astea și Da. se formează prin avatarul corpului fizic. A 3 o predă această sferă 1, 2, 3, o Da, primește feciorul, da, o asimilează, o da, sincronizează, da, se produc careva alchimizări, da, se produc
nodul karmic. Ușor, ușor îmi scade impulsivitatea asta și nu mai are bulversat, nu mai e atât de bulversat în energetic. El poate fi față de lume, față de exteriorul, față de dânsul, dar important e pentru tata să fie mai înțelegător, mai sincronizat cu energiile Nu e lui vorba care... de înțelegere, e vorba că are corpul energetic bulversat. Mhm. Înțelepciunea vine de la tată. Nu cere înțelepciunea unui adolescent care are corpul bulversat și se pune constructul, Matrixul lui peste... matrixul peste el. Aici e vorba de înțelepciunea lui ca suflet. Să, să formeze ca o bulă de protecție și de asistare, să nu, să nu fie chiar așa, ca încă mai are partea asta le-a adus prin el, a venit prin el ca suflet și mai are zona asta de bulă energetică care încă îl cuprinde. Încă Și este prin, un da, suport. da, și bula asta energetică îl liniștește, Mhm. îi Mhm. liniștește bulversitatea asta care o are în corpul energetic. Care este starea nodului karmic? Nu mai e, de la el s-a tăiat. A încercat prin separarea copilului să-i producă suferință, dar n-a reușit, nu s-a reușit. Mm, Fostă Mati. soție, mama Da, nu, copilului, mantidele. mantidele. Da, Mantidele. Au prin crezut că îl pot lua în sus sistem, că în sistemul medical și asta era mama și soția au încercat să-l ducă pe linia asta al mantidelor. Nu mai este. s-a îmbunătățit relațiile dintre tată-ficior. Da, e sub, cum am zis, sub protecția Mhm. asta energetică, sub Mhm. în protecția lui și e forma lui de înțelegere și e ca o formă de asistare. Minunat. La 3, Ionuț așa rămas bun de la ficiorul și poate pleca 1, 2, 3. Acum, la 3, invităm în fața lui partenera lui. 1, 2, 3. Mă vizualizezi cum se prezintă, Ah, e ca și, știi cum stă într-un lotus pe pământ, e bine și plasată, da, plasată pe pământ, așa zic, nu. foarte Și, sigur, da. da, și se uită nu către sine în interior sau către sine sursă, se uită în jur și are Mhm. tot felul de legături pe orizontală. Pe Pe orizontal. orizontală și ea legătura totdeauna cu vibrațiile, cu vibrațiile astea și mai ales e în vibrația energiei draconiană. Are entități în structurile ei. Uh, mai sunt. Nu stau chiar permanent, așa că nu prea rezistă când când stau ei în cuplu. E disonanța de energie, dar când e în exterior și încearcă prin asta să-l influențeze și vrea să-i atingă că coardele emoționale, psihoemoționale. Mai reușești, dar nu tot timpul. Elena, Și da, el vrea să o așeze pe ea, uh, să se uite și în sus și către sursă și și în interiorul ei. Dar încă nu are forma aia, nu văd forma aia de conștiință. Ca să merge până la un punct, dar nu mhm. în totalitate.
Elena, există noduri karmice între Ionut și ea? Păi dacă n-a putut să-l prindă, să o prindă mantidele, încearcă draconieni. De la Instru... partenerul, da? Da, Ionuț deci la nu... 3 formează o sferă energetică din vibrația sursei primordiale 1, 2, 3. O informează cu toate rezultatele din această sesiune plus toată Ah, informația care vrea să o predee pentru a-i mări conștientizările ei. 1, 2, 3. De asemenea, o informează cu dragoste, cu bucurie, cu mulțumiri că îi permite da, să experimenteze alături de ea în această încarnare și la 3 o predă ei. 1, 2, 3. A luat-o. da. Și a așezat-o, știi cum e în poziția de lotus, și a așezat-o aici în pală, jos. Să uită la ea. Are interes față de ea. Da, se uită la ea. Și Încearcă să se uite și în sus. nu se topește ușor, ușor în Mhm. ea, uitându-se, concentrându-se pe ea, pila energetică se topește în ea. Și își ridică, se uită pe corpul în sus, pe corpul energetic în sus, care e asemănător cu corpul fizic și ajunge în zona pieptului, se luminează mai mult și merge o linie către sursă. Merge. S-a format Da, calea. dar n-aș putea să spun acum că este sau va fi o legătură atât de profundă în care uh, simte că ar trebui să fie Ionuț. Ea totuși, chiar dacă are informația, rămâne totuși, văd, legată și în poziția, legată foarte mult de sistemele astea matriciale ale materialului de zi cu zi, sistemele astea sociale, sistemele interacționale, nu neapărat cât materiale puternic, dar e atentă la pe orizontală, pe experiența Mhm. de Mhm. orizontală. Bine. La 3. Ionuț și-a rămas bun de la ea și poate pleca. 1, 2, 3. Elena, spui lui Ionuț să-și extragă copilul din el la 3. 1, 2, 3. Cum îl vizualizezi? Acum deja e, cum să spun, reformat, crește. Crește. Crește ca un adult, da. Și Are l-a tras din careva. piață. Deci și l-a luat din zona pieptului, la nivelul de copil câteva luni și se uită la el și vede cum se mărește, se mărește din ani, deci cum crește, Mhm. ca ani, cum crește până ajunge la forma lui fizică și matură, adică prin mâini îi transferă toată informația, conștientizarea și înțelegerea. Și dragostea Da, îi transferă. necondiționată. Da, iubire, Mhm. iubire, protecție, uh, înțelegere față de... Și copilul interior este partea noastră sufletească care experimentează aici, pe Terra. Da, și se sincronizează la nivel cu sinele, cu sufletul, cu spiritul și conștiința asta.
mare. Și a devenit un întreg ca o mică sursă. Deci de la copil mic la matur, la sfera asta a sufletului, sincronizarea corpurilor energetice sinelui, suflet, spirit, conștiință și reformarea matricii originale aici în fizic și-a schimbat energia în totalitate. Adică e sfera, e soarele ăsta care emană raze, sunt ca niște săgeți care se dilată în toate culorile din interior, deci e ca o transformare totală. Bine, la 3 se poate contopi cu el. 1, 2, 3. Elena, aceste raze multicolore, ce reprezintă el? Sunt darurile lui, așa numite daruri, așa numite capacități ale lui? Să fac orice. Orice pot să fac. Dacă își alege, dar și-a ales un tip de experiență și le duce mai departe. Și-a ales doar un spectru de trei nuanțe. Văd albastru, galben și mai văd o formă între alb și galben, ca un bej așa, auriu. Sunt 3 nuanțe de vibrații care și le-a ales în experiența asta. El conștientizează faptul că are acces tot timpul la aceste raze multicolore. Are acces și la vibrație și la undele lor. Vibrație, undă și culoare, dar nu le, adică nu că nu le poate folosi, dar nu le folosește, nu e necesar în corpul ăsta fizic să le folosească pe toate. Dar el este energia asta. Poate să-și schimbe și de acum direcția, dacă își dorește. Să Totul, intre pe o altă linie, dar el este creatorul. da, dar asta și-a ales să facă. Deci de putut poate schimbe, dar zice că nu și are rostul, că De ce trebuie să poarte aripile când nu le poate, folosi. îi folosi când merge pe picioare? Da. Da, le are, Știe că le are, știe că da, are toate frecvențe, știe că poate face orice am și știe. spus-o la figurat, ca să fie Da, clar. da. Așa. Dacă nu, poate să zboare cu ele, nu e aer, nu e nimic. E conștient de ele și așa a ales experiența asta. Vrea să... Deci, deci n-a ales o experiență complexă ca să se bucure, să aibă timp și spațiu, să și-l aloce în interiorul lui, să se bucure, să-și producă bucuria asta și fericirea interioară. Că putea să-și alegă experiențe mai complexe, dar nu. Fiindcă nu și-au rostul, a înțeles că nu și-au rostul să ocupe spațiul ăsta pentru el ca sine, să stea în spațiul ăsta, să se bucure de activități libere. Cum Bine. zicea, Elena, da, privește sufletul lui Ionuț, a 3, 1, 2, 3, are careva blocaje, sigilii, acum nu le mai are. Și le-a nu le scos mai. deci le-a scos în momentul în care ne-a arătat paleta aia mare. Atunci le-a Mhm. scos pe toate. Și erau foarte vechi de aici, din prezent și în experiențele care le știe. Le știm ca umanoizi, nu mai erau.
Și acum nu mai sunt cheile, blocajele. Și singura care mai era forma asta, rotundul ăsta din triada de experiență Mhm, care punea să mhm. expună într-o experiență trei suflete din experiențe diferite singur, într-un singur cerc energetic. Asta era singurul care mai rămăsese. Dar experiența o poate oricând folosi cu oricine. Da. Și culmea că nu poate fi atât de, știi, și razele astea merg în exterior, dar e atât de dură la energetic vorbesc, finalitatea razelor astora. Dacă intră cineva din exterior în ceea ce face și în fizic și în energetic, e ca să cum se lovesc de o piatră sau se înțeapă de vibrație foarte joasă. Cu celelalte suflete ființe care experimentează la nivelul ăsta, e ca și cum știi, se întrepătrund informațiile și își transferă informațiile foarte frumos. Mhm. Dar celelalte de vibrații joase se taie în ele. Adică ori se înțeapă, ori se lovesc de ziduri, El merge prin sistem, cum se zice, experimentează prin sistem Matrix. El merge pe linia lui. De nu poate fi agățat cu ceva. Totuși, Elena, la 3, scanează mentalul lui Ionuț dacă există programe din Matrix și programe destructive pentru el. 1, 2, 3. Programe destructive pentru el nu sunt programe din Matrix. Sunt, dar se folosește de ele. Le Adică nu poate, sunt. le poate El ține le sub manevrează. control, Da, el le manevrează. El le manevrează să-și ducă o experiență echilibrată. în, Da, aici în în acest corp da, fizic, da, în avatarul fizic. avatarul fizic. Deci nu sunt cele destructive, nu sunt cele care îl distrag de pe linia lui. Mhm. Bine au fost, dar Care îi blochează da, conștientizările lui. da, Mhm. da. Minunat. Deci, Suntem încă în corpuri fizice. da, dar Nu putem să ne lipsim de programe, dar este important de a le putea mm, e, e perfect conștient de ele, care sunt administra. da, și cum le poate folosi, în ce Mhm. contexte. Bine. Ionuț poate la 3 să facă o sferă energetică din vibrația absolutului. 1, 2, 3. Informează această sferă cu stările lui actuale, cu informații Da. care vrea să o predee tuturor celor care se află în conlucrare cu el, din această încarnare, din această lume. Asta este imaginea lui și nu doar imaginea, este esența lui. Da, toate culorile posibile le-am Da, toate împrăștiat. culorile posibile. Da, da, A le-am 3 împrăștiat. expediază. 1, 2, 3. Da, Elena, Ionuț își mai dorește linia temporară veche? păi nu mai are. Nu mai are. A rămas careva reziduri din Nu, ea? nu. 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 Elena, mergem la 3, la distanța de jumătate de an de linia temporară lui Ionuț în viitor. 1, 2, 3.
Cum îl vizualizezi? complet. Complet, Da, e, integru. da, e ca o integritate așa în corpul fizic. Nimic nu zdrucină, nimic nu mai poate. Echilibrat. Da, ca un echilibru în totalitate. Îl mai vezi Și are o putere foarte mult mentală care intră prin informație. Dar e ca sine, e așa. care e Și are legătura lui cu sinele, cu sursa primordială, permanentă, permanentă. că e conștient de aia nezdruncinat. Se conectează în cercetările lui Da, prin sursă. da. Și de asta îl văd că are o putere mentală, fiindcă are, din sine are foarte multe frecvențe, fiindcă are culori de tot felul de spectru de culori și de aia are o putere de înțelegere și mentală, fiindcă intră în toate frecvențele și când intră văd că intră cu mintea să uită în calculator, intră de fiecare dată intră cu altă frecvență și înțelege Alte aspecte, exacte, alte da, da, unghiuri de da, vizualizare a da, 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 cristalului adevărului. da, da, ce se află acolo, dincolo, Ionuț mai are interes către hipnoză regresivă. da, și din contra, acum încep să-i se desfacă mai mult capacitățile și tot mai mult intră. Darurile Mm. lui. N-aș spune că Star Wars, că e Razele ceva în lui sine. Da, multicolore. da, sine, are pot veleități. Dacă și le concretizează și face un exercițiu meditativ și începe să se uite, deci, știi, cu un exercițiu mi-arată din vizual energetic, ochii închis, stă meditație, merge către sine. La nivelul pieptului se vede și energia aia să o aducă în glanda pineală e ca și cum aprinde și acolo spectrul ăsta de raze și începe să aibă vizualizări foarte multe și în toate spectrele. Când își Și aprinde desface, da, lumânarea, da? da. Multicoloră. Mm, Aș spune ca globurile multicolore care se văd tot felul de culori. Mm, Lumânarea văd că are o culoare care se luminează în sus, galben, albastru, și o ia în sus raza. Aici sunt mii de spectre. Care este, Elena, relația lui cu feciorul? Cum o vezi? La nivel energetic e o formă de înțelegere, formă de maturitate a lui, care poate înțelege toate astea. Fizicul? În fizic mai apar divergențe, dar el înțelege. Bine, Observatorul din el? înțeles, dar copilul încă mai este pe linia karmică, văd că are o linie karmică în spate. E legat de spatele lui. Merge. Și are o culoare așa deschisă, dar în interior are un fir negru. Elena, Să aibă grijă de el la nivel astral, fiindcă la un moment dat se poate întâmpla o chestie nasoală. Dar nu că se apucă ca o formă de firul ăsta negru, vede că e ca o formă de un
influență din afară? Nu, ca un accident, ceva, o chestie. Asta îl urmărește să-l prindă când nu urmează linia karmică pe care a venit. Face o abatere? Da, și când începe să primească raze, ăștia pe firul ăsta negru din interior, care nu este vizibil energetic, îi produce o ruptură energetică și ca și cum se întâmplă ceva. Elena, când se formează acest fir negru? Nu, el este foarte subțire. În momentul când primește raze, când se dezvoltă cu razele energetice și nu vrea să-și dezvolte constructul ăsta energetic în totalitate, care îi se formează acum. Și atunci, pe firul ăsta negru, produce ca un impuls de energie Mhm. foarte închisă și rupe corpul energetic, să rupe și parcă ca și cum se întâmplă pe moment, ca un accident, ca ceva. Care Ăștia este, știau, deci știau că lucrurile astea se întâmplă și și-au pus prevăzător firul ăsta negru în interior. Să uite la el să-i taie ce și să-l este acest pleznească. fir? Ce este anume? Păi Este un program, nu este coarda lor de siguranță să poți nu e dar program. când a fost La ea naștere. plasat la La naștere? naștere. La naștere a fost legat. Este legată de mama lui? Nu. De linia karmică care trebuie să o urmeze. De Și, programele lui, da? da, da, pe sistemul karmatic. Știau că Are nevoie de uh, o purificare? uh, da, dar un pic mai târziu, când reușește un pic constructele. Oricând, dacă va dori. Dar tatăl e conștient. A devenit conștient, l-a pus să-și taie coarda asta energetică și a tăiat-o și a pus sistemul ăsta de raze și când s-a dus către ei, a distrus e o mașinărie ca o, ca o roată și asta, energetică. Și a Le-a distrus-o toată. cosit toată livada, da? Da, Sădită de entități. da, dar foarte subtil. E prin cordon energetic, dar în interior și era firul subțire, foarte subțire, așa, imprevizibil, nu se vedea. Era învelit în energia asta karmică, dar nu se vedea. În momentul când l-am tăiat și am desfăcut cordonul ăsta energetic, atunci l-am văzut. Bine, Elena, la 3 suntem aici acum, 1, 2, 3. Elena, am conlucrat noi cu Ionuț în alte încarnări, ne-am mai întâlnit, Da, pe o planetă fizică din constelația Lebăda. Așa în video. cine? Ambii? Oh, tu, eu aici pe Terra, Avem careva în încarnarea noduri karmice, Nu, uh, datorii, nu, eu, ca Amazoană, ca i-am, Amazoană. da, i-am tăiat mâna. Mă văd Ai tăiat tăindu-i mâna. în război. El te-a atacat, nu? Da, Masculinul din el a atacat femininul din tine? eh, război între două entități. Mhm. Ați Da, reglat, ați da, reglat. da, e reglată de mult. Și el și-a tăiat-o și eu. Dar am văzut scena. Elena, te descoperă în altă ipostază, Amazonă, îmi place.